Salut! Participarea în campionatul mondial de arcabord va atrage avantaje de publicitate și financiare importante pentru echipele concurente. Acestea vor beneficia de expunere media la nivel global și își vor crea propriile grupuri de fani, elemente care sunt extrem de atractive atât pentru brandurile proprii, cât și pentru sponsori. Echipele vor fi încurajate să încheie contracte de sponsorizare pentru a acoperi costurile de achiziție ale vehiculelor și pieselor de schimb, precum și salariile membrilor echipelor, deplasările, cazarea, asigurările și alte activități asociate participării în campionat. Echipele participante vor putea opta să-și decoreze vehiculele arcabord în funcție de acordurile de sponsorizare încheiate. Echipele pot vinde articole vestimentare, accesorii și alte obiecte de colecție cu marca lor. Atunci când este posibil, organizatorii vor acoperi costurile de călătorie și cazare în funcție de acordurile de sponsorizare locale, misiunea noastră centrală fiind aceea de a veni în întâmpinarea echipelor pentru reducerea costurilor. O parte din veniturile campionatului, provenite din vânzarea drepturilor de difuzare, bilete, etc., vor fi împărțite cu echipele în funcție de performanțele lor. Doar până la 24 de vehicule vor putea participa în campionat, așa că încurajăm echipele să își depună candidaturile cât mai curând.